Hai să vedem zodiile de apă, rac, scorpion și pești. Zodiile de apă sunt într-un con de tensiune toamna aceasta, pentru că am vorbit despre Marte, care în lunile septembrie și octombrie, până la primele zile din noiembrie, traversează semnul racului, în opoziție cu Pluto din Capricorn. De aceea, racii sunt vârfuri de lance ale zodiacului, în sensul în care parcă toate oalele se sparg în capul lor, sau, altfel pusă problema, racii sunt oamenii soluție sau sunt oamenii cu soluția. Parcă tot timpul se întâmplă câte ceva și racul este indispensabil. Nu se poate întâmpla absolut nimic fără ca racul să fie înștiințat, fără ca racul să fie sunat la miezul nopții de acasă, chiar dacă este și în concediu. Nu contează, racul trebuie să intervină. El este la urgențe, toamna aceasta racii sunt în linia întâi, ei sunt foarte expuși și au tot felul de misiuni personale de rezolvat. Ei trebuie să fie pacifiști, trebuie să reconcilieze niște tabere. De asemenea, foarte mulți raci vor fi acuzați de lucruri pe care nu le-au făcut, sau dacă sunt persoane publice, vor fi supuși unor, poate unor tirade de discreditare. Deci atât că racii vor avea de făcut față unor situații conflictuale sau pur și simplu unor atacuri frontale la adresa lor. Unii raci vor trebui să se justifice pentru lucruri pe care le-au făcut sau pentru lucruri pe care nu le-au făcut. Oricum, racii sunt în priză, trebuie să aibă argumentele la ei și mai mult de atât, ei sunt o forță a naturii capabilă să dezlege tot ceea ce alții reușesc să încurce. Am înțeles. Hai să vedem cum va fi această toamnă pentru scorpion. Scorpionii oricum sunt obișnuiți cu tensiunea, cu greul și cu tensiunea. Mai mult de atât, știm că dacă scorpionul nu se chinuie, viața nu are haz și de data aceasta scorpionii chiar vor avea ocazia să se chinuie, dar atenție, nu este vorba despre evenimente propriu-zise sau despre situații care li se întâmplă sau despre blocaje. Pe scorpioni îi chinuie mintea lor, adică ei sunt tulburați, unii scorpioni care au o sensibilitate psihică sau, să spunem, o anumită labilitate sau o perioadă mai proastă, s-ar putea să aibă parte de niște căderi toamna aceasta sau de niște recidive. Unii scorpioni s-ar putea să simte nevoia să meargă la terapeut, la preot sau să nu știu, să apeleze la ajutor de specialitate pe orice, în orice fel de domeniu. De ce? Pentru că scorpionii au tendința aceasta de a se concentra foarte mult pe lucrurile care nu merg, care nu funcționează, și cu cât te concentrezi pe ceea ce vrei să faci să funcționeze, cu atât amplifici problemele. Deci atât că scorpionii au o toamnă paradoxală în care, încercând să găsească soluții, își pun tot mai multe probleme. Și ce recomandări pentru ei? Dar, încă o dată, lucrurile stau mai mult în capul lor. Ei trebuie să învețe să își găsească un control mental și să se abandoneze în rutină. Succesul scorpionilor vine din viața organizată, din stilul regulat de viață, din programul echilibrat și din distragerea atenției către activități care nu le amplifică tensiunile interioare și anxietatea. Inclusiv dacă apar știri negative la televizor. Soluția e foarte simplă. Închizi televizorul. Deci e bine să stea cât mai departe de orice fel de influență negativă, scorpioni. Și nativii pești? Peștii sunt îndrăgostiți toamna aceasta. Iată, încă o zodie la săgetători. Am făcut aceeași previziune. Săgetătorii sunt exuberanți și dornici de aventură, iar peștii au în mod specific atenția orientată spre aventura romantică. De aceea pot să se îndrăgostească, pot să se reîndrăgostească de soț, de soție, pot să mai facă un copil, pot să acorde atenție copiilor. Copiii pot să fie foarte solicitanți în această toamnă, pot să-i bage la cheltuială, pot să fie foarte pretențioși, pot să se apuce, nu știu, de sporturi costisitoare, sau pur și simplu unii pești ar putea să fie copleșiți de atenția exagerată pe care o cer unii dintre copiilor.
Dar este și o toamnă a imaginii pentru nativii pești, pentru că ei au ocazia să iasă în evidență, să se pună în valoare, să se facă remarcați, cine știe, să apară la televizor, să devină influenceri, să își lanseze un canal de YouTube și așa mai departe. Așadar, orice formă de promovare le este benefică nativilor pești. Ei cresc în reputație, în rang și în vizibilitate. Și urmează zodiile de pământ, care sunt Taur, Fecioară și Capricorn. Zodiile de pământ, care sunt la pachet cu semnele de apă, prin prisma acestei opoziții Pluton-Capricorn, Marte în Rac, pentru că și zodiile de pământ experimentează, să spunem, tot felul de condiționări, la fel ca și zodiile de apă, mult mai multe decât în cazul zodiilor de aer și de foc, care, iată, au o toamnă mult mai lejeră. Cu ce vrei să începem? Păi să începem cu Taurul. Cu Taurul. Taurul are foarte multe decizii de luat și să spunem că pentru nativii Taur este o toamnă a dublului sens, pentru că orice ar alege Taurii, ei s-ar putea să rămână cu o impresie despre ce ar fi putut să fie. De aceea pentru Tauri se pune problema acelor acte ratate despre care vorbește psihologia. Taurii se întreabă foarte mult toamna aceasta cum ar fi fost dacă. Și chiar dacă iau o decizie și se hotărăsc să facă lucrurile într-un fel, în sufletul lor tot este o urmă de îndoială. Dacă nu alegeam așa, dacă făceam invers, dacă alegeam pe cealaltă linie de cale ferată. Așadar, este o toamnă a îndoielilor și a frământărilor și ce au de învățat Taurii în toamna aceasta? Au de învățat să se detașeze de proiecțiile din capul lor. Adică, Taurii trebuie să înțeleagă că în momentul în care au făcut o decizie, singura cale este să meargă tot înainte, ștergându-și din minte orice altă posibilitate. Da? Deci aceasta va fi provocarea toamnei pentru Tauri. În momentul în care au ales să rămână cu acea alegere și să înceteze să mai foarfece permanent din minte celelalte posibilități. Pentru că altfel vor avea permanent o îndoială în suflet. Deci iată ce au de învățat Taurii, încă o dată, să accepte deciziile și să învețe să trăiască cu ele, eliminând orice fel de altă ipoteză de lucru. Și va fi bine dacă vor face asta. Și nativii Fecioară? Fecioarele sunt foarte încercate astral, am putea să spunem, pentru că reamintim, pe 18 septembrie eclipsa de lună se produce cu soarele în Fecioară și luna în Pești. Și iată că vorbim despre un început de toamnă cu foarte multe alegeri, de asemenea, pe care fecioarele trebuie să le facă, dar alegerile acestea sunt condiționate. Am vrea să le spunem fecioarelor că o să aibă o toamnă mirobolantă în care vor face ce vor, dar nu este așa, pentru că este mai previzibil că fecioarele vor face ceea ce vor alții sau vor face ceea ce au alții nevoie. Ele sunt la dispoziția celorlalți. Știm că fecioarele își găsesc virtutea în serviciile oferite altora, în slujirea altora, dar parcă toamna aceasta și ceea ce le face plăcere le obosește. Fecioarele riscă să ia asupra lor mai mult decât pot să ducă, riscă să aibă o toamnă obositoare, încărcată, cu foarte multă presiune pe care, de fapt, nici nu pot să o elimine din viața lor. Iată că fecioarele sunt prinse într-un joc al circumstanțelor, la mijloc, undeva unde pur și simplu n-au decât n-au de ales și n-au decât să meargă înainte. Și nativii Capricorn, cum vor fi lunile de toamnă pentru ei? Pentru Capricorn poate să vină o luminiță la capătul tunelului. Se spune că această întoarcere a lui Pluton Capricorn poate să facă lumină. Poate să facă lumină în ultimii 15-16 ani de viață. Este o toamnă care pentru unii Capricorn poate să fie absolut califragilistică, super fantastică, în sensul de trezire la viață, trezire la realitate, identificarea drumului corect, poziționarea pe o anumită direcție, reușită, succes, obținerea unui ideal, atingerea unui target, îndeplinirea unui vis de o viață.
În timp ce pentru alți capricorni care se lasă copleșiți de frică, de acea opoziție pe care Marte o face din rac cu, cu Pluto, capricornii care se lasă copleșiți de sentimente negative, de invidie, de vinovăție, de răutate, poate să fie o toamnă a plăților karmice, după cum am și menționat la început. Așadar, iată, ambivalența aceasta a horoscopului pentru capricorni merge de la capricorni care ajung pe drumul lor și au parte de glorie, până la capricorni care culeg doar roadele mâniei. Știe un roman celebru, da, fructele mâniei. Fiecare capricorn este tratat, să spunem, individual din punct de vedere astral și fiecăruia îi se va da după măsura cu care îi judecă pe alții. Deci, practic, toamna aceasta aduce un bilanț al ultimilor 15 ani și atunci contează foarte mult ce a dăruit lumii fiecare capricorn, ce emite fiecare capricorn în lume. Capricornii generoși, darnici, profesioniști vor avea numai de câștigat, capricornii care se zbat în interese mărunte și sunt mai degrabă preocupați de capra vecinului, vor avea parte de o toamnă la fel de memorabilă. Cu provocări, aș spune, da. Luăm o scurtă pauză de publicitate și